Bună, fraților! Astăzi ne jucăm asta, Obi cu polițistul. Ne dăm pe easy. Și dacă vrei și partea a doua, să-mi scrieți în comentarii. Uite, și nu uitați de like-ul ăla, bă. Nu uitați de like, subscribe și nu uitați de... Nu știu de ce nu mi-apar bările alea. Ok, ăla stătea în aer azi. Cred că ați văzut și voi. Și aici apăsăm butonul. Bă, da, și eu de eu să știu că nu mi-apare. Vedeți și voi că nu mi-apare. Păi să și eu la nimeni. Aleluia. Luăm cheia. Ia cheia. Și de aici. Nu mi-apare nici cheia. Poți să-mi scot. Bun, m-a văzut. De polițistul cu burtă mare și cu beșini puturoase. Apoi până urcă ăsta. Aul. Eu ce-am pățit. Apoi până urcă polițistul pe scări. E mâine dimineața. Ce adres? Am grijă să nu cad, am căzut jos, nu. Poate că o să o durez mai mult decât ăsta, dar... Da, atât am văzut dacă să mai se audă și ăsta, dacă să se audă ceva pe ăsta, ori sora mea, ori Alesia, că vorbesc și cu Alesia. Mirim panicia. Tum-tec, deschidem tot ce se poate. Bun, mai avem puțin. Am ajuns aici. Ce proastă! Bun. Amuia. Lilieci. Lilileci. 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 Lilileli. Du-te. Și cam gata. Și dacă nu știați, aici când ajungeți, că nu mai o să cadă asta, nu urcați pe scări. Mergeți aici sus și uitați. Dacă veniți aici eu din asta. Și că e un obi mai cam greuț. Dar puteți să-l faceți că e și ușor. Dacă nu văd, dacă mă întrebați și dacă acum, da. E asta din căcat. Cheie, adică din asta care am în inventar. Deci voi. Bun.
Aici veniți, urcați aici, urcați aici, aici. Și de aici aveți un diamant. Și după aici coborâți. Cam de aici. Nu e mare lucru, dar pentru ăla, dacă vrei să faceți. Nu v-am obligat să faci, deci... Hai, polițistă, cet. Cu armura aia de 2 bani, vă mișcați de 2 bani. Aoleu. Aoleu. Mamă, ce era să mă trec. Dacă nu poți. Bun, am ajuns sus. O să fie o parte. Vă zic de acum. O să fie o parte care o să dureze un pic din dar poate că e mai greu să ăsta. Veni sora mea. Hiup. Mama, ce-am răgăit. Nu mai așa să văd. Hai să luăm scara și să ne dăm de cap. Bine că te blochezi. Hop, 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 hop. Nu știu ce-a făcut. Drop. Am pus-o de tăți bani. Drop. Acum am pus-o bine. Da. Să văd. Urcăm ce e aia. Ok. Iui. Ha! Teoretic trebuia să ne ducă nu într-o parte. În spate, nu într-o parte. Trebuia să ne ducă. Bun. Mergem sus. Aici trebuie numai să facem un parcurs frumos. Eu, ce prostă. Aoleu. M-am dus. Nu. Deci nu mă subestimați că ăsta, că am căzut. Și stați un pic, 2 secunde, îndrept să-mi dau rolele jos. Păreri, am rolele în casă. Și deja mă dor picioarele când le-am ținut. Ce ziceți? Terminăm asta în videoclipul de astăzi sau în partea a doua? Dacă se adună, nu știu, 50.000, nu, hai, măcar 20.000 de like-uri dacă se adună la videoclipul ăsta. O să facem și partea a doua. Și să scrieți și în comentarii dacă mai vreți și dacă vă place. Aoleu, și mai avem încă mult de făcut parcurs. Ca nu s-o terminat videoclipul ăsta. Eu chiar să mă duc.
M-am dus. Apa sâmbetei. Ies cam tont un pic. Nu știu să fac ceva. Atât nu știu. Nu știu dacă pot să stau pe chestia aia, bara aia din față. Nu știu dacă pot să stau, dar nu încerc. Că de-abia am ajuns aici. Da, și păcat și nu vezi checkpoint-urile și nu știu unde te dă. No, aici e partea unde nu pot să trec. Că știți voi să-mi ziceți cum trebuie să fac. Eu v-am zis, eu sunt prost, eu nu știu ce. Ai, turb! Aici o să turbă de nervi. Bun, bun. Ha, bun, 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 bun. Bă, trebuie să mă lăudați. Înainte nu puteam nimic să fac. Nici nu știam nimic să fac. Nici nu puteam să trec deloc. Bun. Ia aici. Ceea ce nu-mi place. Fix aici nu-mi place. O să-mi dai cu poțiune din aia pompare pe televizor. Știam. Du-te. L-am omorât. Trebuie să mai trebuie. Oleu. Hai, urcă sus. Exit. Aoleu, aici problemă. Știți de ce? Că aici e problemă pentru că nu pot să trec. Uite, o să mă las de vânt. El să mă ducă să văd eu. Și trec fără să mă mișc. Nici nu pot să cred că aia fix acum, fix atunci. Hai, și aici ne oprim. Nu ne nimerește nici măcar o ilice. Pun pare pe ce vreți. Deci pun pare pe ce vreți voi. Mamă, nu mă lovi nici aia mea. Dar m-a lovit asta. Care șansele să mă lovească o elice din aia petică? Ia ule că răspund ăsta iar. Bun. Stai, acum avem verbă. Bine, mai avem până acolo. De acolo. Ieșim afară. Gata. Ia, bă. Puf. Și nu pot să cred că am pus-o și eu ca naiba. Mai pot să iau de aici. Pot să iau pe naiba. Dacă mai avem ceva. Dacă așa, telepon așa, îți vrește.
răzvrăști. Nici nu pot. Nici asta nu pot să fac. Măcar am luat tu. He. Ce șmecher îs. Bun. Eu să adun numai banii ăștia frumoși. Mamă, câți bani avem, ferească-mă, bun Dumnezeu. Știu, poate că vi se pare ciudat că mi-apare așa, dar dacă am lag. Nu arată ca și când am lag, dar eu am lag. Merg cu duba de poliție, duba neagră. Mai bine să vă... Dacă vă vedeți duba neagră, fugiți până nu mai puteți. Duba neagră nu e bine. Duba neagră e... aia care e pe cură, ca o fie. Bine, dacă are sirene, nu e. Nu pot să mă mișc. Stați un pic că trebuie să-mi dau râst. Că eu pot să mă mișc. Bun. Luăm scara. Că e mai bine scara. Dar nu pot să iau scara. Păi da, dar nu pot să o iau. Cum ar scot asta. Da, dar eu vreau să... Am pus pe mod din greșeală, scuzați-mă. Da, dar dacă îmi dau resetarea, nu se resetează, nu? Am dreptate? Sau, hai să vedem. Da, da, mi se resetează. Păi da, da. Să-i dau tu. Și acum, hop, am scos-o. Îs prea șmecher. Cât pica cu scara. Nu știu, nu să fac nimic. Doamne, fete, ce prostă sunt. Aproape atâta nu pot să fiu. Fac videoclip. Ai, nu. Și cam punem aici scara. Tu minți, mă, că faci videoclip, că tu te joci. Ia? Cum nu fac videoclip? Aoleu, că nu pot să mă urc pe scară. O scară amărâtă, nu pot să mă urc. O, ați mai văzut din astea? Dar de ce nu zici acum să nu se înregistreze? Ne băgăm în elicopterul care nu se vede. Și acum
Amu, suntem poliții fără pantaloni. De ce nu avem pantaloni pe noi? Acum ne urcăm în rachetă. Stai că mă urc invers. Ne urcăm în rachetă, care nu am nici sănătate. Am zburat și acum suntem la următor. Asta îl facem în partea a doua, dacă vreți și voi. Dacă vreți partea a doua, nu uitați să scrieți în comentarii. Și facem partea a doua doar dacă se strâng 20.000 de like-uri. Dacă se strânge 20.000 de like-uri la episodul ăsta, o să mai facem. Și da, cam atâta fost. Nu uitați de like și subscribe. V-am pupat!